ASAT, Asociația pentru Susținerea Agriculturii Țărănești, este forma sub care s-a dezvoltat în România un demers de agricultură susținută de comunitate, centrat pe producția de legume. Community-supported agriculture is a way to stop the actual general trend of kind of monoculturization of agriculture. We are going towards monoculture, food monoculture, farming monoculture, with big farms, with industrial way of production, productivism, and we have seen this trend developing since the end of the Second World War, and we just have plenty of people around the world that say that let's stop that. ASAT este un exemplu de inițiativă cetățenească. E un exemplu care ne ajută să înțelegem cum putem fiecare dintre noi să ne asigurăm o alimentație de calitate, o alimentație de proximitate. ASAT este o prescurtare de la Asociația pentru Susținerea Agriculturii Țărănești și se bazează pe un parteneriat direct care se încheie între un grup de consumatori urbani cu un mic producător de proximitate. Foarte general, parteneriatul se bazează pe un contract care se încheie între fiecare consumator și producătorul ales. Pe baza contractului, consumatorii își asumă obligația de a ridica săptămânal un coș cu produse care sunt realizate în ritmul natural, iar producătorul se obligă să cultive natural, chiar dacă nu se pune neapărat în discuție problema de a fi un producător certificat bio. Un alt element important este transparența care trebuie să existe între producător și grupul său de consumatori, astfel încât fiecare consumator are dreptul de a merge oricând în vizită la producător, să vadă cum sunt cultivate produsele respective, iar aceste vizite sunt și prilejul de construirea unei relații de încredere de lungă durată între cei doi. Sunt primul consumator în sistemul ASAT din România. A fost un pic dificil să trecem peste anumite prejudecăți sau rețineri față de un asemenea sistem nou, dar ne-a fost ușor deoarece am găsit elementul necesar, adică solidaritatea în acești oameni. Primim o diversitate mare de legume care ne obligă într-un fel să gătim divers și să consumăm sănătos. Inițiativa românească a fost inspirată de modelul AMAP din Franța, urmărind dezvoltarea unor parteneriate locale de solidaritate între mici producători agricoli și consumatorii din mediul urban. Prima prezentare privind acest tip de parteneriat urban-rural a fost făcută în Timișoara în anul 2007 de către Denise Vouillon, care este o producătoare din Franța, care împreună cu soțul său, Daniel Vouillon, a implementat acest demers, acest parteneriat în Franța. Il a découvert ce principe en voyageant aux États-Unis et en rencontrant lors d'un passage dans une rue assez quelconque, il y avait plein de personnes qui venaient pour récupérer et sortir avec des paniers. Et donc il s'est demandé de quoi il s'agissait plus précisément et donc a appris que ces personnes en fait venaient chercher des paniers de légumes qu'un agriculteur leur déposait une fois à la semaine et qu'il y avait un contrat d'engagement qui les liait. Numim acest demers un parteneriat pentru că el permite o reapropiere între urban și rural, o apropiere pentru a întâlni interesele celor două lumi, interesele consumatorilor
care se exprimă prin necesitatea de a avea acces la o alimentație de proximitate și interesele micilor producători care atunci când cultivă extensiv, producția lor este mai mică, este uneori mai puțin estetică, fapt care se traduce prin dificultăți importante de valorizare a produselor lor. Acum mergem o dată pe săptămână la Timișoara, da? unde avem desfacerea și acest lucru este sigur. Înainte vindeam în piață, cu sculada la ora 4, cu anumite probleme, marfa nu se vindea suficientă sau trebuia scăzut la preț ca să pot să vinzi în ziua respectivă. Deci cu toate aceste inconveniente. La început au fost aproximativ 15-16 persoane, da? Iar acum este un număr de 32. După un an de parteneriat, credem că oamenii sunt mulțumiți, suntem mulțumiți și noi ca producători și credem că ne putem extinde undeva la cel puțin 60 de consumatori și din nou acest lucru este benefic pentru noi ca producători și pentru ei ca consumatori. Donc ce concept d'AMAP et son application pratique a permis également aux consommateurs de trouver pas mal d'avantages en fait qu'ils recherchaient. Notamment une baisse des prix. Parce que la plupart des filières traditionnelles, notamment dans l'agriculture biologique, comportent un certain nombre de frais liés à la gestion des produits et donc notamment la gestion des stocks et la conservation des produits. Ce qui génère généralement des prix relativement élevés et donc les consommateurs ont cherché à s'approvisionner avec une chaîne d'approvisionnement plus courte. It's an interesting model because it goes very deep into the connection between the farmer and its consumers. With, for example, the obligation or kind of duty for the farmer to be in touch with the consumers every week during the pickup sessions. It's a quite, how to say, like a very precise mechanism. În spatele fiecărui produs există o poveste și consumatorii noștri au devenit mai interesați să cunoască aceste povești. Cine sunt oamenii care lucrează, cum sunt plătiți, cum sunt tratați acești oameni, care este viața lor. Dans le cadre d'une AMAP, vous avez un panier qui est composé à la semaine, qui est composé évidemment de produits alimentaires de base, mais aussi de produits plus spécifiques pour certaines recettes. Donc vous avez une variété assez large, quand il s'agit de légumes, quand il s'agit de fromage, quand il s'agit de viande, ou quand il s'agit, ça peut être des produits même élaborés comme de la boulangerie. Dans ce cadre-là, vous avez moins de choix, mais aussi vous avez une garantie que les produits sortent d'une meilleure fraîcheur. Souvent ils sont cueillis du matin. Et vous avez, pour l'agriculteur, il y a une garantie écologique qui est qu'il ne va pas jeter ses produits, tous seront vendus. Numim ASAT-ul un parteneriat pentru că persoanele care decid să devină parteneri și să formeze grupul de consumatori aleg să împartă riscurile producției cu producătorul. Ce înseamnă aceasta? Că dacă în timpul unui an agricol o parte din recoltă este pierdută, pierderea nu mai este suportată doar de producător, așa cum se întâmplă în mod normal, ci pierderea este împărțită la toate familiile de consumatori. ASAT is an association that is taking care of this connection between
each consumer and the producer, and also among the consumers community. Without many farmers, we can't have the same high quality food and the same way to care about the land we cultivate. So local solidarity-based partnership, because we are focusing on this idea of a long-term partnership. People prepay, they pay upfront a share of the harvest. The idea is really to give stability to the farm, to make sure that the farmer can continue his work during the whole year. Până în 2011, peste 300 de familii de consumatori s-au implicat în acest tip de parteneriate. Cu alte cuvinte, cel puțin 1000 de persoane au beneficiat de produse alimentare de calitate ridicată, realizate la nivel local. Putem încadra în ceea ce înseamnă economie socială și solidară, pentru că sunt mai multe elemente care converg spre o dezvoltare durabilă din mai multe perspective. O dezvoltare durabilă a micului producător, pentru că nu ne punem problema doar să consumăm anul acesta și ce o să se întâmple cu el se întâmplă. O dezvoltare durabilă a comunității în care el își desfășoară activitatea, atât din punct de vedere al mediului înconjurător, pentru că el este într-o producție naturală, dar cât și o dezvoltare durabilă a capitalului social din comunitatea respectivă, pentru că odată ce el își dezvoltă acest parteneriat ASAT, el devine un creator de locuri de muncă la nivel local. This association has to rely on a well-organized team of volunteers, and I think it's a very long way, to get involved, and also to have a specific task you have to do, something you can do after a few months or a few years. And right now, since ASAT started in 2008, I think we are having this first generation of well-experienced Assatians, and it is their role now to pass over this experience to the others. În anul 2011, numărul parteneriatelor susținute de asociația CRIES a crescut la 3, ultimii 2 fermieri intrați în sistem fiind din județul Arad. Pe lângă aceste 3 parteneriate, dezvoltate în jurul unei producții diversificate de legume, s-au inițiat alte parteneriate complementare, cu producători de ouă, brânzeturi, miere și fructe. Je pense que le concept d'AMAP et son application permet à des producteurs de pouvoir continuer à se développer et à trouver des débouchés pour leurs produits, tout en restant à une échelle locale et en conservant le mode d'agriculture traditionnel. Or, ce mode d'agriculture traditionnel est une réalité en Roumanie et les AMAP sont là pour l'aider à se maintenir dans le temps et voire à se développer et à trouver de nouveaux débouchés. Nu putem și nu mai avem dreptul să tratăm alimentația ca pe o marfă oarecare.
Recently I saw that the number of farms in Europe has been decreasing by 20% in 7 years. That's really a lot. And the average age of farmers is over 57 in Europe. And of course, Romania has a special situation in this landscape because Romania is one of the last countries in Europe with a large basis of micro farmers, like subsistence and semi-subsistence farmers. And I think that Romania has to keep that because this is the way, the trend towards other countries. In other countries, there is a trend towards the same kind of farming, like really small-scale farming, sustainable farming, how to say, like questions about the role of mechanization on the farm. Romania has a big role to play. In this struggle for another way to do farming, for food sovereignty, which means the right for people to choose to make the decisions about the way the food chain is organized, CSA is a very, very efficient, concrete model. It's really striking that farmers and consumers who are doing CSA all around the world, even if there are a lot of differences regarding the way they do, if they pay 3 months in advance or 1 month in advance, there is a core essence of the CSA which is ready to gain autonomy, to choose together what we eat, the way we prepare what we eat, the way we produce. And CSA is a very concrete way to empower people to make new decisions about the food chain. Lumea poate fi schimbată începând cu plasa de cumpărături. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane.